ne aflăm în incinta grădiniței cu program normal din Călărașii Vechi, finalizată recent, în care învață aproximativ 55 de copilași, cărora, în afară de condițiile pe care le-am creat, le-am finalizat și locul de joacă special amenajat pentru necesitățile acestora. Este o bucurie pentru mine, pentru că și eu sunt mămică și știu ce înseamnă petrecerea timpului în aer liber și mai exact educația pentru copii. Și de asemenea vreau să vă spun că acest loc de joacă nu este destinat numai copiilor de la grădiniță, ci și tuturor copiilor de pe raza comunei cu Zavodă, care pot veni în timpul orelor de funcționare și pot beneficia de echipamentele de joacă destinate pentru ei. Mai aveți și alte locații, doamna primar, unde veți face același lucru? Da, să știți că pe viitor mă gândesc în satul cu Zavodă. Vom amenaja un loc de joacă pentru copii și de asemenea avem în lucru și proiecte depuse la Programul Național de Investiții Angel Salini pentru modernizarea străzilor comunii și de asemenea pentru a reabilita rețeaua de apă de pe raza satului Călărașii Vechi și satul Ceapă.